și bine v-am găsit la un nou episod cu bicicleta pe zăpadă. Acum eu o să merg pe acolo. Tot înainte. Apoi o să merg tot înainte. Apoi dau dreapta și vin cu viteză pe trotuar, apoi vin prin zăpadă. Urmă, după ce am terminat, puteți da like sau subscribe. Mulțumesc! Să începem. Hai! Dădeți-vă! Apace de... Stai-o! Așa la. Mai dai viteză mare! Videoclipul este făcut în Brăila, județul Chercea.